Bine, FCSB-ul e 1-1 acum cu Buzău, a dat Buzău gol. Bă, numai gherle, băi, frate. Stai să vedem cât să urmărim și noi meciul. 1-1 FCSB-ul. Bate pe PAOK și face egal cu Buzău, ești nebun? Cât are la live cotă FCSB? 1,55. Stuttgart pierde cu ultima clasată. Mamă, Hoffenheim era ultima clasată pentru că nu dosem retrage. Haide mă, prelungire. Wow! Băi! Atosane! Mamă, cum au venit portocaliile alea să mă bată, mama, că nu le-am omorât șugărașul pe scăriță. De-aia, bă, fac eu scărița asta la șugăraș. Pentru plăți de genul, bă, de-aia o joc. De-aia o joc așa, din 7000 asta înseamnă, bă, început bun de live. Ăsta înseamnă un început bun de live cu haki norocos aici, hachișoare. Vezi că o să te țin lângă mine multă vreme, da? Made by Society, asta e seara noastră, băieți. Asta e seara noastră, dăm și niște pace-uri acolo ca să fie cu noroc. Hai, tătuțu! Și încă o dată acolo. Mamă, vede ce au venit alea portocalii să mă bată, mama. Ce să facem acum, băi, Alberte, să ne ardă după aia? Te pup, Seven Rai, și să trăiască runcănașul. Acum mai dau, după 10 minute, nu să facem o joacă frumoasă, un bonus by numărul 1, cum am promis. Să stau să îi scot, nu? Salutare, Marcel Vică. Miză de 8. Avem și noi un 1100X corect, așa ca de la băiat la platformă, ca de la platformă la jucător. Să trăiască Seven Rașiu, Tatalascăru, salutare Orian, Florea Ormei. Floarea. Să trăiască floarea noastră, floare de nu mă uita. A venit direct cu maxul 88 de milioane în calea mea. Bună seara, Cătăline. Blana asta. Uite, băi, tata Condrea, miză de 8, ușurel.